Dragile mele gospodine, bună ziua și bine v-am găsit din nou sănătoase. Dragile mele, astăzi am să vă spun cum fac eu, cum prepar eu pastrama de purcel. Deci cum pun eu la fumat aceste produse pentru ca să iasă foarte gustoase. Dragile mele, aici în această oală mare, în acest recipient mare, am pus pulpă de porc și mușchi de porc. Dar cum am procedat? Deci, după cum vedeți, ele stau în zeamă, au foarte multă zeamă, care această compoziție am format-o din următoarele ingrediente. Vin alb. Deci vinul este foarte important. Vinul alb, deoarece vinul alb frăgezește carnea. Piper, foi de dafin, după cum vedeți, usturoi, vedeți că am pus chiar mai mult usturoi pentru ca să poată să absoarbă, să pătrundă bine în ea. Nu contează că este mult usturoi, pentru că carnea își trage exact cât îi trebuie. Usturoi și sare își trage exact cât îi trebuie. Deci puteți să puneți din belșug usturoi. Nu se întâmplă absolut nimic. Dacă doriți, puteți să puneți un pic de boia dulce și un pic de boia picantă, care îi place să fie un pic mai picantă carnea, poate să adauge. Eu nu am adăugat nici boia dulce, nici picantă. Am lăsat-o bio, am lăsat-o așa mai să fie mai plăcută, mai fără multe ingrediente care să zicem că eu nu prea le folosesc sau nu fac bine, în sfârșit. Cimbru din grădină, deci cimbru ca să fie cât mai mult cimbru, vedeți? Pentru că cimbru, iar la fel, din nou îi dă o savoare deosebită. Ulei. Am pus și ulei în acest vin, vedeți, și sare după gust. După ce am tăiat-o bucățele, vedeți, am tăiat-o, am pregătit-o bine, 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 vedeți? Acum dăm pulpa deoparte. După ce am tăiat-o bine, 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 am pus-o în acest recipient și am amestecat-o foarte, foarte, foarte bine. Vedeți? Am amestecat-o bine, bine, bine și am lăsat-o să o țineți măcar 3-4 zile. Să o lăsați, vedeți ce fleci bune. Mama mia, când tăiați dimineața o bucățică de asta, e un amore. Se mănâncă cu foarte, cu foarte mare drag. Și o amestecați bine, bine, bine. Puneți o peliculă deasupra și o dați la rece. Măcar 3-4 zile să stea ea aici la macerat. Pentru că dacă sta cu cât să mai mult la macerat, cu atât este mai gustoasă. Și să fie într-un loc răcoros, bineînțeles. Ei, acum eu selectez pulpa de porc, o pun deoparte, iar mușchiulețul o să-l pun separat. După ce le scot în aceste lichene, vedeți, uitați, ăsta e mușchiul. Mușchiul punem aici, de exemplu. Punem separat. Am pregătit focul la fumătoare, vedeți, și apoi o punem la foc mic, la fum mic, deci puțin, să nu fie foarte tare fumul. Să nu fie tare, să fie mai puțin. În câteva ore bune se face o minunăție. O să iasă un deliciu, o să iasă. Ușor, ușor. Poate să fie cu cireș, poate să fie afumată, poate să fie și cu fac. În momentul când noi o agățăm cu acele agățătoare de fer, la fumătoare, ea se scurge bine, bine, bine. Și apoi, ușor, ușor, dat foc micuț, vedeți că am și tăiat-o un picuț, așa am striat-o un picuț ca să iasă bine, să fie pătrunsă bine. Și iese o bunătate dimineață, dragile mele, seara, când nu aveți chef să faceți mâncare. Este un deliciu această carne minunată. Foarte, foarte gustoasă. Eu am făcut, am pregătit foarte multe pentru că am avut comenzi. Acum mai am câteva prietene care nu am reușit de sărbători să trimit pentru că nu au mai circulat mașinile și pregătesc altele și pentru dânsele. Vedeți, aici este compoziția foarte, foarte bună. Zeama asta este minunată, minunată. Deci tot așa, le pun fiecare, le scot și apoi le se scurg. O să mai cadă un pic din acest usturoi, din ele. Și iese un deliciu, dragile mele. Deci astea sunt
ingredientele de bază care se pun. Dar important, v-am zis, să fie sare, puteți să întreceți cu un pic de sare mai multișoară, nu se întâmplă absolut nimic, sarea nu îi face rău. Deci carnea de obicei, vedeți, ca și șunca, își trage exact cât îi trebuie. Acest ce mai rămâne usturoi, pe aia ce mai rămâne, asta o să se, când o să se scurgă, o să cadă, dar rămâne, dulceața rămâne, care este în interior. Aia este important. Vedeți? Și acum o pun în agățător și o dau la fum și pe urmă, când veniți la mine, vă servesc cu mare, cu mare drag cu aceste preparate minunate. Uitați! Da. Pe lângă carnea asta mai punem și vreo câțiva cârnăciori acolo. Și asta e, dragile mele. Acum vă pup, vă las. Aici este pulpa de porc. Vedeți ce bine arată. Are un parfum deosebit. Acum vă pup, vă las și vă doresc o zi frumoasă ca și sufletele voastre. Pupici cu sclipici!